jucăm un joculeț cu nimeni Space. Cred că mulți dintre voi, dacă care v-ați mai uitat pe canalul ăsta, am mai jucat joculețul ăsta doar că au primit un update și bă, sincer, încep să ajung la o concluzie. Videoclipurile, aplicațiile de filmat pe telefon ajung să fie o rușine pentru ce sunt. Ori și simplu, deschid filmarea, vreau să vorbesc și mă trezesc că vorbesc de unul singur. Cum vine asta? Adică, de ce se închide automat fără... Nu, ok, lăsând treaba asta. Nu e mai ca joculețul ăsta și Imminent Space este ori și simplu un vibe în care vezi camere care pentru tine, pentru mintea unui om le-ai mai văzut, dar în realitate nu le mai, pentru tine cumva sunt familiare zonele, adică cum ar fi câmpiile astea. Adică pentru tine câmpiile astea, bine, eu nu prea stau într-o, bine, eu, zona mea geografică este ceva Podiș, deci n-am văzut vreodată așa de mult zonă de câmpie. Adică într-un fel, bine, zona mea de unde mă aflu este Podiș, deci nu prea mi se pare, am care nu stresează, dar nu măresc cu YouTube-ul, habar n-am ce melodii cu drept de autor rare. Pentru că știm toți că YouTube-ul este destul de... Am primit la un videoclip jocul ăla care eram într-o casă și s-a întâmplat o felură de chestii ciudate și viseam creatorul râte sau chestii de genul și am fost la o mașină. Gândiți-vă că la episodul ăla cred că am stat câteva ore ca să iei YouTube-ul pur și simplu drept autor. Până am ajuns la concluzie să șterg partea pentru că nu mai putem să suport. Și... pentru că dădeam pe să ducă sunetul, tot revina înapoi. Și am zis că decât să mă chinuie să șterg eu partea aia de sunet și gata, nu mai prin niciun drept de autor. Pentru că mă disperă și simplu jocurile astea și am observat că videoclipul 40 de vizualizări și asta pentru mine înseamnă că nu mai se dorește să fie filmat așa jocuri. Și pentru că pentru mine nu mai merită oficial. Jocurile lungi, adică cu poveste, sunt mișto. Îmi plac și mie, dar începe să mă chinui foarte mult pentru că sunt unele foarte greoaie, te pune la încercat nervii și văd că nici nu mai prind așa de mult și văd că prind jocurile astea care nu prea muncesc la ele. Adică cum ar fi episodul ăsta, nu prea o să muncesc mult la editat, adică doar niște părți de tăiat. Atât tot. În rest, prind videoclipul, vă comparez. Pentru că am ajuns la o concluzie, generația asta nouă de persoane care ne urmăresc, pentru că marea parte dintre public este copil, generația asta de copii vreau chestii foarte scurte, nu știu dacă ați observat. Toată lumea vrea chestii foarte scurte, ia. Și ne putem întoarce înapoi în lobby. Dar îi dă așa un vibe de Japonia, China, parcă harta asta, dacă ați observat. Dar văd că e full de pereți stâmpiți. Da. Eu nu prea cunosc dacă e Japonia, China, dar chiar pe acolo îmi dă așa un vibe. Vibe-ul în principal. Dar chiar e mișto. Rest, hartă mică. Și de ce ne spunem? Și să ne dăm back-ul lobby. Ok. Yes. Bă, așa nivel care n-arată poză. Ce ai să închid nou. Bă, arată și asta interesant. Din păcate știți. Bă, arată interesant așa, un fel de tărâm care apă sub noi și e așa, frunzele astea, e tot e negru și cumva sunt frunzele deschise. Pare felul de atmosferă să te facă să te relaxezi, cam asta mi dă un fel de vibe. Nu e ceva horror, e ceva relaxant mai mult. Uite și asta e mișto. Metuze. Chiar mișto. Dar ideea este că n-am înțeles deloc aplicațiile de filmat de ce mi se închid automat fără pe nimic. Multe. Prin plan, eu am jucat jocul, nivelul astea le-am jucat, le-am filmat doar că vreau un nivel să-l vedem care mi-a adus aminte de când ne-am jucat prima oară. Sau cred că într-un episod. Mă simt ca în Half-Life, bă, ce mișto e atmosfera asta. Zici că suntem undeva într-un oraș din ăla din Rusia
din partea siberiană aia care e foarte frig și acolo sunt aproape minus 55 de grade. Parcă mă duce gândul la Iacut, Norilsk sau Novorisk, parcă. Pe acolo mă duce vibe-ul zona asta. Zonele alea foarte greoaie. Asta nu era aici, e player. Adică stai știuți la atmosfera asta și bă, arată mișto. Mie mi-a plăcut foarte mult și mie. Vibe-ul ăsta de soviet, arhitectură, adică cum e construcția sovietică. În prim plan și noi românii avem construcții sovietice și cum ar fi blocurile, care pe urmă sunt făcute ca să urbanizeze foarte repede zonele de sat sau cam asta pe acolo. Bă, asta nu, n-am văzut până acum. Wow! Ce chestie uriașă, deci asta nu era până acum, e ceva nou. Dar arată mișto jocul, n-ai ce să zici. Chiar e mișto vibe-ul. Bine, orașele care le-am zis eu acolo sunt toate cam din Siberia, dar ce? De ce sunt niște ochi? Nu mi explic. Ce-am vrut să zic, da, orașele care tot le-am explicat în ce am zis până acum de ele se află undeva, toate sunt în Siberia. Sunt și orașe din astea în Europa, doar că sunt mai puțini la număr. Multe dintre ele sunt și abandonate, deci de asta nu prea am zis. Știu foarte mult în Siberia că să nu zică mie cineva că nu ză vibe de Cernobâl asta. Chiar e mișto. Adică când îi gândești că... Adică zici că ești în România la faza asta. Doar asta dă în gol în Rusia, dar adică pur și simplu gardul ăsta l-am văzut din mult. Bun, hai să vorbim, acum să vorbim, lăsăm vibe-urile, hai să vorbim despre de ce mie mi se închide tot timpul filmarea și de ce mă plâng în episoade, de ce a început treaba asta ca să fie foarte desă. Ideea este că în felul următor, jocurile în ultimul timp pe Roblox au început să devină foarte, cum să zic eu, foarte pline, au foarte multe chestii în ele, încă... filmarea, datorită că jocurile sunt foarte pline și foarte cu multe detalii, asta face ca jocul să fie foarte plin de treburi și se supraîncălzește cu filmatul și cumva telefonul, ca să facă față, pentru că în timp ce mă joc eu, telefonul meu se încălzește. Și treaba asta o pățeam și pe telefonul vechi, mi se supraîncălzea și asta e ideea de aia să închide tot filmarea pe nimica fără acordul meu, pentru că asta e și treaba, se închide pe nimica fără acordul meu, asta este, n-am ce să-i fac, nici mie nu-mi place să mi se închidă filmarea fără acordul meu, dar cam atâta pe acest episod, fraților. Dacă v-a plăcut acest episod, eu am fost Radu Rusu și